Câteva mii de persoane au ieșit în stradă în această seară la Cluj în semn de solidaritate cu zecile de mii de români din diaspora care au protestat la București împotriva guvernului. Oamenii s-au adunat în Piața Unirii din Cluj, locul tradițional al protestatarilor rezist. Aceștia au purtat pancarte cu mesaje împotriva guvernului PSD și au transmis inclusiv apeluri pentru o viitoare prezență mai masivă la vot. Protestatarii au pornit apoi în marș pe străzile municipiului Cluj-Napoca. Aceștia au scandat pe tot traseul împotriva guvernanților. Protestatarii clujeni și-au continuat marșul prin cartierele orașului. Până la ora transmiterii acestei știri nu au fost înregistrate incidente la acțiunea de protest antiguvernamentală de la Cluj.